Bună ziua! Doresc să fac o declarație politică referitoare la o situație pe care am întâlnit-o în județul Arad. Este vorba de, dacă dumneavoastră vă aduceți aminte din trecutul discuțiilor parlamentare, a fost vorba de 60 de miliarde, peste 60 de miliarde de euro pe care domnul Câțu, pe vremea când era ministru de finanțe și ministru și prim-ministru, vorbim de anii 2021-2022, când aceste 60 de miliarde de euro au fost împrumutate. Nu am aflat niciodată însă de la domnia sa sau de la ministrii de finanțe ulterior ce s-a întâmplat cu acești bani. Iată că am ajuns la Arad și pe un website care se numește SICAP, unde sunt înregistrate toate contractele, găsim următoarea situație. În timpul pandemiei, aproape 2 miliarde de euro au fost cheltuite de Spitalul Județean Arad. Pe ce au fost cheltuite? Pe 1343 de contracte. Dacă ne uităm pe aceste contracte, găsim medicamente, găsim software, găsim mentenanță, găsim medicamente care nu ar fi trebuit să fie achiziționate în pandemie și această situație, luând contractele la rând, am constatat niște lucruri ieșite din comun. De exemplu, s-au cheltuit 200 de milioane de euro pentru reactivi. Ori acești reactivi se folosesc în analizele medicale, dar după aceea este foarte greu de contabilizat cantitatea de reactiv folosită. În orice caz, este mult peste ce se folosește în general, dar aceste cheltuieli enorme, deci cu 2 miliarde de euro, noi am fi putut construi cel puțin 3 sau 4 spitale mari, dotate la ultima tehnologie. Încă o situație care aș dori să o remarc la Arad este vorba despre secția de ATI Grădiștea. L-am auzit pe unul din coordonatorii acțiunii de la Arad că 9 din 10 pacienți s-au pierdut în timpul pandemiei. O informație pe care am primit-o de la rudele acestor pacienți arată că de fapt a fost vorba de 500 și ceva de pacienți, dintre care 496 au pierit. Este o cifră neverificată, dar care spune foarte mult. Ce protocol s-a folosit că așa un număr mare de pacienți au pierdut, în timp ce, de exemplu, în ATI-ul de la Inău, această sumă a fost de 3 ori mai mică. Deci, există o suspiciune despre protocoalele care s-au folosit la secția de ATI de la Grădiștea. Nu se poate ca peste 90% din pacienți să piară într-o secție de ATI și o cifră de 3 ori mai mică să fie valabilă în celelalte secții. De aceea este unul dintre enigmele care planează și din care înțeleg că în acest moment există o cercetare penală. Cam atât am avut să vă spun despre situația de la Arad. În orice caz este șocant să afli că 2 miliarde de euro, deci suma echivalentă a cel puțin 3 sau 4 spitale, a fost cheltuită numai de Spitalul Județean Arad. Mulțumesc!